Hybrid Nano este o mașină de polișat produsă de Rupes și e cunoscută cam de toată lumea din domeniul detailingului. După spusele producătorului, mașinuța asta e mai mult decât tehnologie. E o întreagă filozofie de design care promite să te conducă în evoluția viitoare a Rupes. Această mini-mașină de polișat e considerată una dintre cele mai versatile de pe piața de astăzi. Și asta datorită mai multor factori, cum ar fi faptul că merge pe baterie, dar merge și la 220 direct de la priză. Mai mult de atât, există posibilitatea de a funcționa cu două mecanisme excentrice, unul de 3 mm pentru șlefuit și unul de 12 mm pentru polișat. Și evident mai ai și varianta de mișcare rotativă. Sună grozav, nu? Aici e probabil că vor exista personaje care vor crede că e un alt clip în care se ridică în slăvi producătorul, cât de mare și tare e el, cât de bună e mașinuța lui. Ei bine, nu e așa. Cel puțin nu de data asta, adică nu vreau să mă înțelegi greșit. Scula asta e chiar faină, chiar superbă aș putea spune, dar asta când funcționează. În cazul meu a funcționat foarte mult și în condiții destul de grele, pentru că pe lângă activitatea uzuală din atelier, ocazional mai încape și pe mâna elevilor, care, sincer, nu sunt toți foarte obișnuiți cu o mașinuță de calibru acesteia. Cred că ți-ai dat deja seama că o să discut despre o problemă apărută în funcționarea acestei mașinuțe. Și am să-ți descriu o problemă, dar am să-ți dau și o rezolvare. Foarte pe scurt, ca să înțelegi cum stau lucrurile, am să spun că în ultima perioadă am constatat că bateriile de acumulatori nu mai țin suficient de mult. Puneai bateria încărcată și imediat se aprindea roșu. Inițial am crezut că e o problemă de la baterii, de la acumulatori. Am început să caut acumulatori de schimb, dar prețul lor nu e chiar mic. Și am mai amânat un pic decizia asta de a schimba acumulatorii și am scos alimentatorul la priză. Nu mai era la fel de portabilă și toate cele, dar nu, decât să plătesc imediat niște acumulatori, am zis că o să ne descurcăm cu varianta la priză. Partea interesantă este că abia acum a apărut surpriza la care nu mă așteptam. O surpriză care mi-a dat de înțeles că problema nu e de la acumulatori, ci mai degrabă din electronica internă, pentru că mașina, cu toate că era conectată la priză, se comporta la fel ca atunci când era pe baterii. Apăsai butonul, funcționa câteva secunde, după care se aprindea becul roșu și se oprea. În situația asta am avut de luat o hotărâre destul de simplă. O trimit la Rom Service, care e importatorul pe România, să o repare ei, sau o desfac singurel și încerc să văd care e problema și dacă pot eu să o rezolv. Pentru că sunt un curios din fire, am acceptat provocarea și am ales să încerc să o rezolv singurel. Dar aici o să trebuiască să te opresc un pic, pentru că înainte de a continua cu clipul ăsta, trebuie să-ți spun că m-am încumetat să desfac mașinuța asta pentru că am suficientă experiență cu electronica. Am făcut un liceu de electronică, l-am făcut din pasiune, adică mi-a plăcut foarte mult, am o calificare în domeniul ăsta și prin urmare cumva decizia mi-a fost favorabilă, mi-a fost ușor să iau decizia asta. Dar pentru tine te îndemn să te gândești de două ori dacă vrei să încerci să o desfaci sau nu. Nu e foarte greu, dar dacă nu ești obișnuit cu genul ăsta de lucrare, cred că e mai sigur să apelezi la cei care au mai desfăcut. Și dacă nu găsești altă variantă, am să-ți las în descriere un link cu o adresă de mail, eventual un număr de telefon de la Rom Service să iei legătura cu ei. Acum, hai să mergem mai departe. În primă instanță ar trebui să-ți organizezi un pic spațiu de lucru în așa fel încât să ai toate condițiile necesare. După care ne apucăm efectiv de lucru. Scoatem tot ce înseamnă accesoriu demontabil, excentric, baterie, tot ce se poate demonta de pe mașină e de preferat să le demontezi. Cu atât mai mult cât dacă e vorba de baterie, nu vrei să pornească în timp ce tu șurubăiești pe la ea.
așa că le dai la o parte din prima. Pentru partea cu desfăcutul o să ai nevoie de o șurubelniță în cruce, Philips, cum mi se mai spune. Eu folosesc o șurubelniță de mecanică fină cu niște capete interschimbabile. Nu ai neapărat nevoie de varianta asta, dar e bine să știi. În primă instanță am scos șurubul ăsta de la coada mașinii, de la partea care prinde trăgaciul. Ai nevoie să scoți prima dată șurubul ăla pentru a elibera calea trăgaciului. Dacă nu scoți șurubul ăla, nu poți să dai afară clapeta aia care îți pornește practic mașina. Eu am ales să pun șuruburile în fața mea, dar pot să optez pentru o variantă, o cutiuță, ceva care să ți le țină pe toate la grămadă, să nu le pierzi. În total pe mașină sunt 6 șuruburi, toate sunt de aceeași dimensiune, nu va trebui să-ți bați capul care de unde e, toate sunt la fel. Și ideal ar fi dacă ai avea cum să folosești o șurubelniță magnetizată, ai să vezi că te ajută foarte mult să nu scapi pe jos șurubelele. Odată ce am scăpat de toate șuruburile, analizez un pic să văd care e situația, ce mai am de demontat de pe mașină. În partea din spate, după cum ai văzut, e un soi de siguranță care o ține la grămadă. Nu dă voie celor două părți să se desprindă una de cealaltă. Și pentru aia eu am să folosesc un alt cap pentru șurubelnița asta, care seamănă cu o șurubelniță plată, doar că e un pic înclinată pentru a mă ajuta să fac pârghie. Prima dată înlătur mânerul, pentru că doar trebuie făcut un pic pârghie și iese afară. Ăsta e tot sistemul, nu e foarte complicat la partea de acționare, de mâner. Mai departe, cu același cap de șurubelniță un pic îndoit, o să fac pârghie și să trag afară siguranța aia de care ți-am zis mai înainte. O să trebuiască să forțez un picuț la început. Dacă e prima dată când e desfăcută, o să meargă ceva mai greu.
dar tragi și iese. Practic nu o ține nimic altceva, e doar o tensiune, e o siguranță din arc. Are locașul ei în care intră acolo, fără lipici sau alte șuruburi. După etapa asta am să încerc să văd cum se desprind cele două jumătăți ale mânerului și încerc să bag pana asta între ele și să o duc de-a lungul îmbinării, făcând pârghie în același timp. Pe partea de deasupra trebuie să fii un pic mai atent pentru că ai arculețul ăla care îți ridică înapoi clapeta după ce o eliberezi. E o pârghie cu un arc și un ax. Să ai foarte mare grijă unde îți pui restul pieselor. Vizorul ăla de la LED, să ai mare grijă la el să nu rătăcești, să nu-ți cadă pe jos. O să îndepărtez un pic plăcuța electronică și încerc să-mi dau seama ce și cum se întâmplă. Pinii ăștia n-ar trebui să aibă culoarea asta și dintr-o dată ceva nu e în regulă. N-ar trebui să se miște așa liber. Și asta e cauza. Din fericire e ușor de rezolvat. E o lipitură rece, cum mi se zice în jargon. Practic e un contact imperfect. Mai departe, dacă vrei să rezolvi problema, va trebui să desfaci, practic să îndepărtezi complet motorul și montajul. Nu-ți recomand să scoți conectorii aia de la motor pentru că ăia sunt destul de greu de pus înapoi, așa că poți să-l desfaci cu totul. Îți ziceam mai înainte de clapeta asta care împinge trăgaciul. Să ai mare grijă care e poziționarea ei. Poți să pui înapoi arcul pe clapetă și să treci axul prin piesa aia neagră din plastic. Și din etapa asta ar trebui să iasă foarte ușor motorul afară, plus a doua plăcuță cu componente electronice, cea pe care se află potențiometrul de reglare a treptelor de viteză. Să curăț un pic aici să văd dacă reușește să focalizeze aparatul. Da, se vede. Până în etapa asta poate oricine să meargă. Dacă nu ai sculeș, nu te pricepi, îți recomand la capitolul ăsta să dai skip și să mergi la un centru de reparații. E foarte simplă rezolvarea. Dacă ai sculeș și te pricepi, poți să urmărești mai departe. Am să-ți arăt pas cu pas, n-am să grăbesc procesul, practic am lăsat camera să înregistreze în așa fel încât să-ți dai seama ce și cum ai de făcut. Dacă ești curios de producătorul motorului, ăsta este codul, e făcut de Chengfang Motor, probabil e un producător chinez ceva. Poți să pui pauză și să-ți notezi codul dacă te interesează. Mai departe nu are rost să încerc să desfac mașina, dar ce pot să fac este să o curăț un pic.
mai dăm jos din mizeria acumulată în toți anii de funcționare. Am să-mi pregătesc LED-conul și toate cele necesare pentru refacerea lipiturii. Pentru LED-con e un vârf nu foarte subțire, nu-i cel mai gros. Cred că e mediu. Ca și temperatură, LED-conul l-am setat la 350 de grade. Mai ai nevoie de fludor și în seringă se află flux pentru lipit. Este o pastă specială, e o pastă decapantă practic, care îți face viața foarte ușoară în momentul în care încerci să refaci lipiturile. Nu trebuie să pui foarte multă. Eu am luat cu o spatulă și am pus direct pe lipitură și abia după aia am atins vârful LED-conului de zona unde trebuia refăcută lipitura. Am lăsat un pic să acționeze, îmi pregătesc fludorul și refac lipitura. Am ales să refac lipiturile astea la ambele contacte, la ambii pini, pentru că în mod cert există o șansă destul de mare și celălalt să fi fost cu niște mici probleme care încă nu s-au manifestat. Așa că dacă tot am ajuns în etapa în care am desfăcut complet mașina, nu strică să refaci lipiturile și la celălalt contact. Îl las un pic să se răcească ca să nu se miște între și trec la al doilea pin. Practic e exact aceeași operațiune. Cam să dau un pic zoom aici ca să vezi mai de aproape. Sper să reușească aparatul să focalizeze. Ăsta era ăla cu problema. Practic ăsta era cel desprins, cel care nu făcea contact cum trebuie. Și problema e că în momentul în care ai un contact imperfect îți crește foarte mult consumul și asta poate duce la încălzirea unor componente, la distrugerea termică a lor și chiar a cablajului, pentru că am avut o situație asemănătoare înainte, un cablaj distrus și nu știam de ce. De data asta n-am să ajung tot acolo. Ca idee, prima dată când s-a reparat mașinuța asta a fost trimisă în service. Costul reparației a fost undeva 100 și ceva de euro pentru înlocuit modulul ăsta electronic. Deci practic, dacă asta e problema ta, așa se manifestă și la tine problema, poți să salvezi 100 și ceva de euro într-o jumătate de oră de lucru. O oră, hai! Totul e să îți dai seama din timp că mașina are o problemă și să nu tragi foarte mult de ea, pentru că dacă ea are manifestările astea și tu tot, hai că mai fac o dată, mai lucrez încă o dată, mă mai chinui, se agravează situația. Așa am ajuns să distrug tura trecută. Am întors și pe partea cealaltă plăcuța, pentru că e un cablaj multistrat și practic găurile de lipire trec dintr-o parte într-alta.
pentru o mai bună rigidizare mecanică și contact electric îmbunătățit, trebuie lipit și pe partea cealaltă. Și exact asta fac acum. La asta deja se vede în partea de sus a pinului, se vede că e cumva rupt cositorul ăla, fludurul ăla s-a rupt. Acolo unde lipesc acum se vedea ca și cum era rupt. Practic, mișcările astea de scos, schimbat acumulatorii sunt cele care au cauzat apariția problemei. Sau nu neapărat că au cauzat-o, dar au favorizat apariția ei. De fiecare dată când bagi și scoți înapoi bateria, forțează în contactele astea. Dacă vrei să nu ai neapărat problema asta, poți să mergi mai mult pe alimentatorul la priză și să nu-l tot scoți, să-l bagi, să-l lași în pace. L-ai conectat și rămâne conectat. Am dat un pic cu zoom să vezi până la capăt. Acum, următoarea etapă constă în curățarea cablajului de fluxul de lipid. O să ai nevoie de un curățitor de contacte uscat, pentru că fluxul ăla de lipid este foarte coroziv. Adică dacă e lăsat pe cablaj, o să-ți oxideze traseele cablajului, lipituri și așa mai departe. Așa că e de preferat să îl curăți. Dacă nu ai un curățitor de ăsta de contacte, merge foarte bine și alcoolul izopropilic. Una din utilizările lui principale a fost în primă instanță în electronică și abia după aia a fost preluat de detaileri. Dacă nu vrei să folosești fluxul de lipid, poți să folosești colofoniu. Acolo nu e neapărat necesar să îl curăți. Înainte de a monta totul la loc, fac o inspecție vizuală și încerc să văd dacă se mai mișcă contactele astea. Se pare că nu. Ăsta e un semn bun. Așa că am să încep să o aduc înapoi la starea inițială, să o împachetez înapoi. Practic, din etapa asta începi să faci operațiunile pe care le-ai făcut la demontare, doar că sunt evident în ordine inversă. Nu mai ai nevoie de sculele de lipid. Dacă ai apelat la cineva și ți-a rezolvat problema, practic de aici înainte te poți uita pentru reasamblarea mașinii. Trebuie să fii un pic atent pentru că jumătățile astea două au locul lor în care vin. La fel și plăcuța asta cu potențiometru. Nu poți să o pui în altă parte sau în altă poziție. Trebuie un pic să fii atent la zona de unde le-ai scos, să fii atent că au canalele lor prin care nu te lasă să le pui diferit. Am să montez la loc
lentila asta de la LED-ul bateriei. Că nu are nicio retenție. Pur și simplu trebuie să intre pe canalul ăla acolo. Pe care am să fac loc arculețului și la clapeta asta care îmi împinge trăgaciul. Aici o să trebuiască să fii atent pentru că o parte din arc se sprijină practic pe cealaltă jumătate de carcasă. Să trebuiască să ai grijă când le împreunezi că trebuie să ridici partea asta să nu o prinzi la îmbinare. Arculețul ăsta trebuie ridicat. Uite, îl vezi cum coboară? Ca să pot să pun cablurile la locul lor, o să trebuiască să-l ridic un picuț și să am grijă cum le poziționez. Este momentul în care trebuie să ridici arculețul, apropii cele două jumătăți și ar trebui să intre. Aici cred că e o problemă că n-a intrat în a doua jumătate placa principală, are un canal și stă un pic ridicată. O așez un picuț la locul ei și când le strângi trebuie să fie la fel ca înainte. Probă un pic să vezi dacă toate funcționează, dacă au cursa liberă, dacă nu agață pe undeva. Dacă tot, aici am observat că a rămas un pic afară, nu era în poziția corectă lentila de la LED-ul bateriei, așa că o să desfac înapoi și mă asigur că e în poziția corectă înainte să închid complet carcasa. Și cam asta e. Toate sunt la locul lor. Mai verific încă o dată. Și partea asta din plastic transparentă e așa cum trebuie. Să fac o primă probă. O să pun un pic bateria și se pare că e tot în regulă. Pot să merg mai departe cu asamblarea mașinii. Siguranța din capăt, asta de sub baterie, trebuie pusă prima la locul ei. Să încerc tot cu capul ăsta de șurubelniță. Nu prea vrea. Nu am poziția corectă să-l apăs. O să încerc cu un multitool, cu ceva mai stabil, că practic vârful ăla de șurubelniță
pe siguranță. Așa că un multitool, un patent, o ceva să poți să-l împingi ca lumea, să poți să împingi siguranța aia ca lumea. A venit rândul clapetei. Aici practic nu ai ce să faci, numai o pui pe poziție și o apeși până face clank și a intrat la locul ei. Mai verific o dată să văd să nu agațe. O să trec la partea în care pun înapoi toate șuruburile. De asta ziceam că e bine dacă ai o șurubelniță cu cap magnetic. E mai ușor să pui toate șuruburile înapoi în găurile alea. Sunt șuruburile destul de lungi și găurile sunt unele care sunt adânci. Dacă se prinde de vârful de șurubelniță e mult mai ușor. Evident că toate cele 6 șuruburi trebuie puse la loc. Pe masă nu trebuie să-ți mai rămână nicio altă piesă din puzzle-ul ăsta micuț pe care l-ai desfăcut. Nici nu trebuie să exagerezi cu cuplul de strângere. La urma urmei, șuruburile astea prind în plastic, nu vrei să faci altă trăsnaie. Le strângi așa, la mână, cât să simți că a prins, dar fără să forțezi. Asta a fost ultimul. Punem înapoi excentricul. Bateria. Și ce să vezi, funcționează. Hai să punem la treabă în atelier. Vedem dacă e tot în regulă și apoi revenim cu concluziile de final. Se pare că funcționează fără niciun fel de problemă. Din ce ai putut vedea, problema la mine a fost simplă. Faptul că eu am putut să rezolv situația asta nu înseamnă că toate defectele se rezumă la ceea ce ai văzut în clipul ăsta, evident. Eu doar ți-am prezentat situația mea particulară și sper să te ajute ceea ce am împărtășit cu tine. Atunci când cumperi scule profesionale, te poți baza pe ele. Ăsta este marele avantaj. Și te poți baza pe ele la modul că vei putea să le repari. Adică nu sunt scule de unică folosință. Știu, mulți cârcotași or să spună că da, e foarte scumpă. E foarte scumpă. Sau mă rog, e mai scumpă. Nu știu ce înseamnă foarte scump pentru unii sau pentru alții. Pentru mine, eu pot să-ți spun că e o sculă pe care mă bazez. Știu că poate fi reparată în orice moment, că dacă s-a stricat ceva, nu trebuie să o arunc și să-mi cumpăr alta. Faptul că am dat foarte mult pe ea în momentul achiziției, cumva nu mă deranjează atât de tare. Pentru că dacă stau să mă gândesc, mașinuța asta am cumpărat-o, cred că la 2 luni de la lansare, ceva de genul. Și de atunci și-a făcut treaba. Cu 2 mici intervenții, e drept. Dar, per ansamblu, sunt foarte mulțumit de ea. Sunt mulțumit și o recomand, de ce nu? Ce pot să-ți spun este că dacă vei considera interesant și util un review, iau în calcul și
un clip de genul ăsta în care să-ți spun toate părerile mele cu plusuri și minusuri legate de scula asta după 3-4 ani, nici nu știu exact câți ani sunt de când am cumpărat-o, dar după o perioadă foarte mare de utilizare pot să-mi dau cu părerea cât de bună e. Mai mult de atât, mai aveam un alt clip în lista mea de materiale pe care vreau să le creez. E un clip cu un versus. De curând a apărut varianta de la Flex, de nano polisher, de mașină mică de polișat. O am în atelier de un an de zile, cred. Și mă gândeam să fac un clip în care să le pun pe astea două față în față, să vedem care e treaba, la ce e bună una, la ce e bună cealaltă, dacă sunt concurente și așa mai departe. Și dacă, la fel, dacă vei considera că ți-ar fi util un clip de genul ăsta, te rog să lași un comentariu. Eu am fost Cezar, cam asta e tot pentru astăzi. Îți mulțumesc tare mult pentru atenție și până data viitoare, toate cele bune!